Dragii mei, azi vin cu o rețetă de gogoși foarte rapidă și ușoară. Nu este nevoie să frământăm aluatul și nici nu vom folosi drojdie. De aceea v-am spus că este foarte rapidă, pentru că vom pregăti aluatul, după care vom prăji gogoșile. Iar apoi, dacă dorim, le putem și umple cu cremă. Sunt foarte delicioase, practic se topesc în gură. La sfârșit veți vedea cum le-am umplut eu cu cremă de ciocolată. Rămâneți până la final pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Aici pe imagine vă voi lăsa scrise toate ingredientele necesare pentru aceste gogoși. Punem o crăticioară la foc unde vom adăuga paharul de apă. Adăugăm și coaja de la o lămâie, aproximativ jumătate de linguriță de sare și punem de asemenea și 50 de grame de unt. Lăsăm să ajungă totul la punctul de fierbere. Practic vom pregăti o pastă la fel ca cea de eclere. Opțional, în acest aluat putem să adăugăm și două linguri de zahăr pentru a-l îndulci puțin. Când a început să fiarbă apa, coborâm nivelul focului, amestecăm foarte bine cu lingura pentru a ne asigura că untul s-a topit complet și scoatem din această compoziție coaja de lămâie. După ce am lăsat focul la mic, eu am adăugat și o linguriță de esență de vanilie pentru a-i da o aromă cât mai plăcută. Acum voi adăuga făina. După cum vedeți, eu am folosit o cană nu foarte plină, îi lipsesc cam două degete. Cântărită sunt 150 de grame. Peste făină adăugăm și praful de copt și amestecăm puțin. După care, dintr-o dată, vărsăm făina peste compoziția din crăticioare. Neapărat, focul trebuie să fie la un nivel mai scăzut, pentru a putea amesteca în continuu cu lingura și a îngloba făina în compoziție. Amestecăm în continuu cu lingura până când făina este încorporată în totalitate și ne asigurăm că nu vor rămâne nici cocoloașe. Iar în timp ce eu termin de gătit aluatul pentru gogoș, vă invit să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o. După cum știți, este gratis și așa vă puteți bucura de noi rețete în fiecare săptămână. Iar la sfârșit, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-i dați un like și să-l distribuiți cu prietenii voștri în rețelele sociale. Pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. La final, aluatul obținut trebuie să fie foarte suav, foarte fin și compact. Oprim focul, scoatem aluatul într-un bol și îl lăsăm să se răcească puțin, aproximativ 3-4 minute, pentru ca apoi să putem adăuga treptat și ouăle. Iar după ce aluatul s-a răcit puțin, începem să adăugăm ouăle. Eu le-am spart pe rând într-un recipient aparte, după care le-am adăugat peste aluat. Punem primul ou, amestecăm foarte bine până când este încorporat în aluat, iar după aceea adăugăm și următorul. Amestecăm foarte bine cu lingura până când oul este încorporat. Spargem și cel de-al doilea ou, îl adăugăm în aluat și îl amestecăm și pe acesta la fel. Procedăm așa până când vom încorpora toate cele patru ouă. Acest tip de gogoși sunt originale practic de aici din Spania, eu am învățat să le pregătesc aici și am zis să împărtășesc și cu voi această rețetă în cazul în care doriți să pregătiți ceva nou. Continuăm să mai amestecăm după aceea cu lingura până când aluatul este foarte suav, foarte fin și ușor moale. Aceasta trebuie să fie consistența lui. Acum nu ne mai rămâne decât să punem o tigaie la foc cu destul ulei pentru a începe să prăjim gogoșile. Lăsăm uleiul să se încingă bine. Putem încerca uleiul să vedem dacă este bine încins și dacă are temperatura optimă pentru a prăji gogoșile, introducând în interior o scobitoare sau un bețișor din acesta pentru frigărui. Când uleiul începe să sfârie în jurul lui, înseamnă că are temperatura ideală pentru a începe să prăjim gogoșile. Cu ajutorul la două lingurițe sau a două linguri, luăm porții aproximativ egale de aluat și le așezăm direct în tigaie. Exact cum facem la gogoșile cu lingura pe care mulți dintre noi le cunoaștem. Nu este nevoie să le dăm o formă specială, pur și simplu cum cad în ulei, așa se vor prăji. Este foarte important să menținem temperatura uleiului, să nu scadă în niciun moment, de aceea focul trebuie să fie un pic mai iute, pentru că va ajuta la umflarea gogoșilor. Nu vă faceți griji pentru că ele nu se vor arde. Aluatul este atât de fin încât ele se vor umfla imediat, se vor forma niște mingiuțe așa care vor pluti în ulei.
veți vedea că se vor coace extraordinar de bine la interior, vor deveni pufoase și în același timp vor forma și un gol în interior, golul specific al acestui aluat. De asemenea și eclerele când se coc la cuptor rămân goale în interior. Nu trebuie să lăsăm gogoșile la foc scăzut, deoarece vor absorbe foarte mult ulei. Le lăsăm să se rumenească foarte bine pe ambele părți, încât să devină ușor crocante la suprafață. Când observăm că s-au rumenit pe partea de la bază, le putem întoarce foarte ușor cu o furculiță. În timp ce se prăjesc aceste gogoși, tind să se crape ușor în mijloc. Asta este foarte bine pentru că în momentul în care le vom umple cu crema, ne va fi mult mai ușor. Când gogoșile sunt gata, le scoatem într-o farfurie unde am pus și hârtie absorbantă sau hârtie de bucătărie pentru a reduce puțin din excesul de ulei și continuăm să prăjim și restul de gogoși în același fel. Cât timp mai sunt calde, trecem gogoșile prin zahăr pentru că așa se va lipi foarte bine de ele și vor avea un gust foarte plăcut. Și după cum vă spuneam la început, aceste gogoși le putem umple acum cu crema dorită. Mai întâi am să vă arăt cum arată la interior gogoșile înainte de a le umple. Sunt crocante la suprafață, pufoase și foarte fragede la interior și de asemenea au și golul acela specific acestui tip de aluat. Ca să nu vă mai spun că sunt foarte gustoase. Iar acum vă voi arăta cum voi umple câteva din aceste gogoși. Eu am amestecat 4 linguri de cremă de ciocolată tip Nutella cu 4 linguri de cremă de brânză. Puteți să folosiți și mascarpone dacă doriți. Crema este genială, are un gust extraordinar de plăcut și este ideală pentru a umple gogoșile. Am pus crema într-un poș, după care am făcut câte o gaură la fiecare gogoașă cu ajutorul unui bețișor. Puteți să faceți și cu ajutorul unei cozi de lingură de lemn dacă este mai subțire. Iar apoi am umplut fiecare gogoașă cu crema. Puteți să puneți cantitatea de cremă dorită la fiecare gogoașă pentru că, după cum ați văzut, are destul gol în interior. Eu am umplut cu cremă doar jumătate din toată cantitatea de gogoși făcută. La final, din toată cantitatea de aluat, eu am obținut aproximativ 30 de gogoși, nu foarte mari. Iar acum a ajuns momentul mult așteptat să încercăm aceste gogoși cu cremă de ciocolată. Nu am cuvinte să vă descriu acest gust extraordinar de plăcut. Gogoșile sunt fragede, pufoase, iar crema din interior este extraordinar de delicioasă. Puteți umple acest tip de gogoși și cu cremă de vanilie dacă doriți sau pur și simplu cu Nutella. Gogoșile vor fi la fel de delicioase și sunt sigură că va place întregii familii. Dragii mei, până aici videoclipul de astăzi, sper că v-a plăcut. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!